Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Pești, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul de lună aduce atenție asupra segmentului familiei de origine, de proveniență, a legăturii cu casa părintească, cu amintirile din copilărie, dar și cu acest plan ancestral, cu karma de neam. De asemenea, pe data de 2 octombrie vom avea eclipsa solară din zodia Balanță, care bineînțeles vă va influența acest segment al vieții voastre și vă va aduce în punctul în care să conștientizați mult mai clar ce anume vă ține pe loc, care sunt blocajele ce vin de acolo, din copilăria voastră, din ceea ce ați preluat de la părinții voștri, de la modelul relațional dintre aceștia și modul în care acesta v-a impactat dezvoltarea personală, felul în care acum vă simțiți în pielea voastră, la cât de succes este cariera voastră, în ce punct al vieții voastre profesionale vă aflați și așa mai departe. Deci momentul acesta în care va avea loc eclipsa va aduce la suprafață aceste, să zic, frustrări interioare, resentimente pe care poate le-ați tot simțit de-a lungul timpului și pe care le-ați neglijat sau cărora poate nu le-ați acordat atenția necesară. Însă, odată cu acest eveniment astral, veți avea ocazia să căpătați o mai mare claritate asupra lor și o mai mare putere de a trece la acțiune, de a face ceva de ordin concret pentru a remedia aceste lucruri, pentru a renunța la ceea ce nu vă mai este de folos. Poate că acele mentalități au folosit într-o oarecare măsură într-un anumit moment al vieții voastre, însă acum ele nu mai sunt de actualitate și aveți nevoie să vă desprindeți. Iar puterea voastră de a crea atașamente se știe că este extrem de puternică. Așadar, faceți diferența între un atașament sănătos și unul toxic, pentru că toate aceste lucruri vă pot duce în pragul în care să nu mai știți exact ce este benefic real pentru voi și ce nu. Să trăiți așa într-o confuzie continuă și constantă și să credeți că de fapt aia este normalitatea. Relația cu părinții, acolo unde este cazul, poate fi influențată în această perioadă și pot ieși la suprafață, așa cum v-am zis, anumite supărări. Conflictul nu este cheia, nu este soluția în a remedia aceste lucruri, ba din contră, cel mai bine este să vă faceți o autoanaliză și să stați în introspecție, nu să vă apucați să împroșcați cu reproșuri în familia voastră. Cu siguranță aceștia au făcut ce au putut mai bine pentru voi, în limitele lor și în posibilitățile pe care le-au avut. Așadar, să vă așteptați la faptul că aceste lucruri vă vor influența inclusiv în sfera carierei, în plan profesional, în modul în care vă simțiți la locul de muncă, în modul în care vă simțiți în raport cu colegii, cu superiorii, cu activitatea voastră, dar și cu felul în care sunteți sau nu recunoscuți, cât de apreciați sunteți, cât de văzuți sunteți la locul de muncă. Este reputația voastră pe măsura închipuirii voastre sau nu? Toate aceste lucruri vă vor da ceva bătăi de cap, dar este bine pentru că în felul acesta le conștientizați mai bine și deveniți mult mai lucizi în raport cu acestea, astfel încât să găsiți și soluțiile potrivite pentru a schimba ceva. Mijlocul lunii este ceva mai intens, pentru că în intervalul 14-15 octombrie luna vă va tranzita semnul zodiacal. Așa că veți
beneficia de o comunicare empatică. Veți fi mult mai conectați la emoțiile voastre. Veți înțelege mai bine cum le puteți transmite celor din jur ceea ce simțiți într-un mod mult mai matur, mult mai constructiv, mult mai structurat. Nu vă veți mai pierde în detalii sau efectiv în confuzie. Veți avea o claritate mult mai mare asupra felului în care vă simțiți și asupra modului în care aceste emoții vă influențează calitatea comunicării, a relației cu frații, surorile, vecinii, cu persoanele de aceeași vârstă, a felului în care aceste emoții vă influențează modul în care studiați, în care învățați lucruri noi. Pentru că emoțiile astea vă pot duce într-o zonă de nesiguranță, de neîncredere și atunci ajungeți să vă autosabotați și să nu mai dați 100% în momentul în care vă apucați de ceva, să nu mai aveți perseverență, să vă plictisiți, da? Pentru că de fapt acolo în interiorul vostru se produce această decuplare reală de la potențialul vostru. Așa că este un moment foarte bun în mijlocul lunii pentru voi să conștientizați inclusiv anumite lucruri care au legătură cu intimitatea voastră, cu felul în care vă simțiți în relațiile intime, da? Cu sexualitatea, bineînțeles, la asta mă refer, dar și cu felul în care vă raportați la bunurile pe care le aveți, bunurile de ordin material pe care le aveți la comun cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul, bineînțeles. Deci, un mijloc de lună în care veți putea discuta liber despre ceea ce simțiți, mai ales din punct de vedere al emoțiilor și al planului intim. Un moment extraordinar în care să vă faceți cunoscute aceste lucruri și să le găsiți și soluțiile potrivite, bineînțeles, prin care să ajungeți la un rezultat comun, prin care să ajungeți așa să negociați practic cu partenerul de cuplu și să vedeți ce puteți îmbunătăți, unde puteți lăsa de la voi, ce compromisuri mai puteți face, dar acele compromisuri sănătoase și mature, da? Nu cele care vin dintr-o zonă de neîncredere și nesiguranță, atenție, da? Și de victimizare, pentru că zodia Pești, ca și zodia Fecioară, aflându-se pe axa sacrificiului, clar au tendința de a se duce într-o zonă de victimizare și nu asta este soluția pentru voi, dragii mei. Finalul de lună pentru voi își împarte atenția între segmentul acesta al studiilor, al învățăturii, al comunicării și al relației cu cei din jur și segmentul stabilității materiale, financiare și emoționale. Este un moment în care este posibil să vă revizuiți tot ce are legătură cu sistemul vostru de valori, de credințe, de principii, să încercați să vă maturizați din acest punct de vedere sau să restructurați poate această schemă interioară după care vă ghidați. De asemenea, este un moment bun în care să reflectați mai mult asupra abilităților voastre native. Poate că v-ați neglijat anumite talente, anumite aturi pe care le aveți și care pot aduce mai multă creativitate în tot ceea ce faceți, mai multă pasiune, mai multă conexiune cu tot ceea ce faceți. Iar odată cu aceste lucruri se va îmbunătăți și planul material financiar. Odată ce începeți să puneți mai mult suflet și să vă conectați mai mult la esența voastră, randamentul va fi diferit, implicit rezultatele și răsplata va fi pe măsură. Așa că veți oscila între cele două segmente ale vieții voastre pe final de lună. Puteți intra în contact cu anumite persoane care să vă ajute din punct de vedere ezoteric, spiritual, să cunoașteți anumiți ghizi, anumiți mentori care să vă ajute să căpătați o mai mare claritate asupra felului în care gândiți și simțiți, care efectiv să vă ajute, sau persoane care pur și simplu, printr-o simplă discuție, să vă ofere niște răspunsuri pe care le-ați așteptat de foarte mult timp. Deci pot apărea în contextele voastre sociale, în jurul vostru, persoane cu o prezență extrem de puternică care să vă ajute, să vă ghideze mai bine în plan personal, care să vă ajute inclusiv în a vă lămuri tot ce are legătură cu direcția voastră, cu felul în care voi percepeți lucrurile. Da? Deci există posibilitatea să vă clarificați voi, pur și simplu, să vă vină inspirația, să vă vină conștientizările de care aveți nevoie astfel încât să căpătați claritate, fie aveți posibilitatea să întâlniți persoanele potrivite care să vă ajute în acest demers. Important este să vă păstrați deschiși către aceste lucruri și să vă
efectiv să vă deschideți înspre comunicare, astfel încât să primiți informația, să primiți ceea ce aveți de primit în viețile voastre, da? Învățați să cereți ajutorul, nu vă mai rușinați, nu vă mai lăsați orgoliul, ego-ul deoparte și învățați să cereți ajutorul atunci când aveți nevoie. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Pești în luna octombrie. Așa cum bine știți, am să extrag și un mesaj sau mai multe din cărțile Oracol. Haideți să vedem ce v-au pregătit acestea. Ok, au ieșit 2 carduri din pachet. Wow! Ce credeți că a ieșit din pachet, dragii mei? Cartea care are legătură cu studiul. Exact ce vorbeam adineori, da? Ideea de a vă îmbunătăți, de a învăța ceva nou. A citi, a căuta continuu și educația în sine te ajută să-ți câștigi încrederea și claritatea de care ai nevoie pentru parcursul tău profesional, da? Pentru vocația ta, pentru cariera ta. Iar cel de-al doilea mesaj vorbește chiar despre cărțile Oracol. Ești capabil să discerni răspunsurile și ghidarea care vin către tine și către ceilalți. Pentru cei dintre voi care sunteți mai spirituali și mai pasionați de latura aceasta, vă îndemn să vă conectați mai mult la cărțile Oracol, pentru că acestea vă pot oferi răspunsuri la întrebările pe care le aveți în această perioadă. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!